Omule, te salut! Vorbim despre o infecție destul de serioasă care ar trebui să ne pună pe gânduri și aceste gânduri ar trebui să ne ducă nu spre frică, ci spre acțiune. Pentru că la un moment dat, de-a lungul vieții, 80% dintre noi vom contacta această infecție. Este cea mai răspândită infecție, cel mai răspândit virus cu transmitere sexuală. 80% dintre populație va fi la un moment dat infectată și se estimează că aproape fiecare dintre persoanele active sexual au acest virus. Spre exemplu, în Statele Unite, în momentul de față, 79 de milioane sunt infectate cu acest virus, cu 14 milioane de cazuri noi anual. Vorbim despre virusul HPV. Și cum trebuie să înțelegem statistic, sau, medical vorbind, există undeva între 150 și 200 de tulpini diferite de HPV. Undeva în jur de 40 de tulpini sunt problematice pentru că pot duce la acele veruși genitale sau la cancere, diferite tipuri de cancere. Celelalte tipuri pot să ducă la verucile acelea cutanate simple pe care le observăm și în copilărie. Acelea, bineînțeles, nu sunt, să zic că acela nu e un HPV cu transmitere sexuală, este un HPV cu transmitere cutanată, prin atingerea altcuiva care are, să zic, HPV. Concret, HPV-ul este una dintre cele mai comune infecții cu transmitere sexuală la nivel mondial. Acest virus are o gamă variată de tulpini, cum am zis, între 150 și 200 de tulpini, unele asociate cu diferite tipuri de cancere. În majoritatea cazurilor, aceste tipuri de HPV sunt inofensive și dispar de la sine. Corpul fie nu se manifestă niciun fel, adică noi putem să luăm o infecție cu HPV, să nu avem niciun simptom și corpul să o curețe de la sine, sau pot să apară anumite simptome. Există tipuri de HPV care pot duce la formarea verucilor genitale, cum am spus, și în cazuri mai grave la diverse forme de cancer. O să vorbim astăzi, o să arătăm ce tipuri de cancer, cum se manifestă ele și ce soluții avem după ce înțelegem cum putem contacta această infecție și cum ea poate să modifice structura genetică a celulelor noastre. O să vorbim și despre ce soluții avem, pentru că, în mod real, cu soluțiile pe care le avem astăzi, nicio persoană n-ar trebui să mai facă cancer de col uterin din cauza virusului HPV, iar 99% dintre cancerele de col uterin sunt cauzate fix de virusul HPV. Acum, înainte de asta, hai să vorbim despre verucile comune. Pentru că verucile obișnuite de pe mâini, de pe picioare, sunt, de fapt, cauzate de HPV. Deci, orice verucă ai pe mână, sau pe picior, sau undeva pe piele, acela este un HPV care n-ar trebui să te alarmeze. Acestea se formează când virusul intră în corp prin mici leziuni sau zgârieturi ale pielii și în majoritatea cazurilor sistemul imunitar reușește să controleze sau să elimine virusul, ceea ce duce la dispariția verucilor în aproximativ 2 ani. Ce e de reținut din nou că acest tip de HPV este inofensiv, se transmite prin contact piele la piele, dar mai mult decât să avem aceste veruși pe piele care pot fi neplăcute, mai mult de atât nu se poate întâmpla. Aici haideți să vedem cum arată o astfel de verugă. Asta este o verucă, da? Deci un neg cutanat. Și dacă ne uităm în secțiunea pielii, vedem că aceste celule sunt crescute, sunt niște celule care proemină și cresc anarhic. Ce se întâmplă de fapt în piele? Aici vedem o secțiune în epiderm, da? Aici ăsta galben de jos este dermul, cel de sus este epidermul. Aici vedem stratul cornos, care practic e stratul de protecție al pielii. Sub el vedem stratul granular. Sub el vedem acest strat spinos și ultimele celule de jos, deci practic la granița între epiderm și derm avem acest strat bazal. Aceste celule cresc, practic, ele cresc în sus, da? Sunt ca niște copaci care se ramifică și cresc în sus. Celulele astea se diferențiază și se duc în sus și creează practic toată structura epidermului și protecția epidermului. Acest virus pătrunde prin contact cutanat de sus, da? De la nivelul pielii. Când te atingi de altcineva care are HPV sau care are o verucă, acest virus începe să pătrundă prin aceste crăpături ale pielii și se duce până jos la acest strat bazal. Infectează o celulă bazală și de acolo ceea ce face virusul este să intre în structura, în interiorul celulei și pătrunde direct în ADN. ADN-ul este un dictator care dictează ce se întâmplă în celulă și ceea ce este cel mai pervers la acest virus, ca la orice virus de fapt, este că el intră în structura ADN-ului celulei noastre și celula noastră deja este modificat. Asta face de fapt orice virus, chiar și
Un virus de calculator, dacă ne gândim ce face el, este un programel care intră în programul calculatorului nostru și îl deturnează. Începe să folosească resursele calculatorului nostru în alt scop, nu în scopul în care noi dorim să folosim calculatorul și de aceea calculatorul merge mai greu, pentru că resursele sunt folosite pentru altceva. Calculatorul se blochează, anumite lucruri încep să nu mai meargă. Ăsta este un virus, ăsta e principiul unui virus, da? Și același lucru face și virusul în corpul nostru. Intră în celulă, intră în ADN și începe să modifice această celulă și atunci aceste celule încep să crească într-un mod diferit. Aceste celule se transformă și sunt denumite chilocite și ele sunt pline de HPV și practic ele încep să proemine în felul acesta la suprafață. Avem practic acest aspect clasic de verucă și în felul ăsta practic celulele astea de la suprafață elimină alte mii de copii, milioane de copii de HPV și transmit infecția mai departe. Acum, când vorbim despre veruci cutanate, nu prea există soluții și, în principiu, aceste veruci se rezolvă de la sine în maximum 2 ani. Dacă aceste veruci sunt în zone care ne afectează funcția zonei respective, nu știu, în vârful degetelor și tu nu poți să mai cânți la chitară din cauza asta sau să scrii sau te deranjează sau se rup, există tot felul de soluții dermatologice la medicul dermatolog care poate să ți le înghețe, poate să ți le ardă cu cauterul, poate să-ți dea diverse substanțe topice care îți topesc acele veruci în timp și practic asta accelerează expunerea virusului la sistemul imunitar care face imunitate împotriva virusului și îl elimină din organism. Pe de altă parte, putem să avem de-a face cu tulpinile de risc înalt și aceste tulpini de HPV de risc înalt pot să ducă la veruci genitale, care sunt foarte neplăcute, sau la anumite tipuri de cancer și o să explicăm imediat cum se formează ele. Dar în esență, tulpinile de HPV cu risc înalt sunt cele care necesită atenția noastră specială. Vorbim despre HPV 16 și 18, adică tulpinile 16 și 18, care sunt cele mai notorii, fiind asociate cu majoritatea cazurilor de cancer de col uterin. Aceste tipuri pot cauza de asemenea cancer anal, orofaringian și alte tipuri de cancer genital. Deci atenție, aceste tulpini nu sunt periculoase doar la femei, cu toate că majoritatea cancerelor sunt cancerele cervicale. O să vorbim imediat și despre acest tip de cancer și o să-l arătăm, dar inclusiv bărbații pot fi afectați prin apariția de cancer anal, orofaringian sau cancer genital. Acum, tulpina HPV 16 este responsabilă pentru 47% din leziunile de grad înalt cu cancer invaziv, iar HPV 18 este întâlnită în aproximativ 33% dintre leziuni. O să lăsăm acum pe ecran toate tulpinile care au un risc crescut de oncogenitate, adică de a avea cancer și vorbim despre tulpina 16, 18, 31, 33, 35, 39, 45, 51 și lista continuă o vedeți pe ecran și tulpinile cu oncogenitate scăzută, vorbim de HPV 6, 11, 40, 42 și din nou vedeți lista mai departe. Acum tulpina 6 și 11 este tulpina care cauzează majoritatea verucilor genitale. Dacă 16 și 18 este responsabilă pentru majoritatea cazurilor de cancer cervical, 6 și 11 cauzează majoritatea verucilor genitale. Și fix tulpinile astea se găsesc într-o soluție despre care o să vorbim astăzi și anume în vaccinul împotriva HPV. Este vorba despre vaccinul Gardasil. Există 2 tipuri de Gardasil. Unul este cel original care te protejează împotriva tulpinilor 6, 11, 16 și 18, da? 6 și 11 dând veruși genitale și 16 și 18 dând cazuri de cancer cervical. Și există și tipul de vaccin Gardasil 9, care în plus față de cele 4 tulpini te protejează și împotriva tulpinilor 31, 33, 45, 52 și 59, care și ele dau un risc crescut de cancer cervical și alte tipuri de cancere legate de HPV. Când vorbim despre vaccin, vorbim și despre rolul imunității și sistemul imunitar joacă un rol crucial în lupta împotriva HPV, pentru că în majoritatea cazurilor organismul reușește să elimine virusul înainte de a cauza probleme serioase. Totuși, când imunitatea este slăbită sau virusul persistă, acest lucru poate duce la dezvoltarea leziunilor precanceroase sau direct la dezvoltarea cancerului și din nou o să vedem imediat cum putem să preîntâmpinăm acest lucru. Acum hai să vorbim despre procesul de infecție și transformarea celulară. HPV infectează celulele de la nivelul pielii și de la nivelul mucoaselor. Deci cum am arătat mai devreme la veruci, aceeași infectare are loc și la nivelul mucoaselor. Spre exemplu, în timpul unui contact sexual neprotejat,
Dar asta se poate întâmpla și în timpul unui contact sexual protejat, pentru că tu poți să ai HPV la nivelul cutanat genital care nu este protejat de prezervativ și în felul acesta el se poate transmite. Dar în principal, într-un contact sexual neprotejat, în care are loc această transmitere a virusului HPV, el intră la nivelul mucoaselor și din nou prin aceste mucoase pătrunde în interiorul lor, sub mucoase și începe să infecteze celulele gazdă. Și nu vorbim doar despre mucoase genitale, vorbim și de mucoasele din zona gâtului, a gurii, zona genitală și zona anală. Virusul pătrunde în celule prin mici leziuni ale pielii sau prin mucoase și începe să se înmulțească. Celulele care sunt infectate încep să se transforme în alte celule care se cheamă chilocite. Și pe măsură ce displazia devine mai severă și celulele mai nediferențiate, adică încep să arate mai diferit una de alta, numărul de chilocite și numărul de copii ale HPV-ului începe să scadă, virusul nefiind capabil să se multiplice în celule mai puțin diferențiate. Pe de altă parte însă, o parte din ADN-ul viral se integrează în ADN-ul gazdei și declanșează transformarea malignă. Ce înseamnă asta? În cazul în care vorbim despre verugi, ele practic încep să se transforme, celulele care sunt modificate deja nu mai pot produce atât de mult HPV și în timp imunitatea le omoară. Există însă celule care integrează acest ADN viral și rămân acolo și încep să se înmulțească cu ADN-ul deja lezat. Această lezare a ADN-ului poate să ducă la această apariție a cancerului. Și asta înseamnă că fix aceste celule care au ADN-ul modificat din cauza virusului HPV, în special tulpinile 16 și 18, aceste celule care au ADN-ul modificat în timp, ele se pot transforma în celule nediferențiate, în celule care arată ciudat și aceste celule pot duce la apariția cancerului dacă nu sunt depistate la timp. Și cum am zis și mai devreme, cea mai comună asociere a HPV cu risc înalt este cu cancerul de col uterin. Aproape 99% din cazurile de cancer de col uterin sunt cauzate de infecții cu HPV. Dar HPV-ul poate duce și la alte tipuri de cancer, cum ar fi cancer anal, orofaringian, penian, adică de penis, vaginal sau vulvar. Și acum vreau să vă arăt cum se formează acest cancer colorectal. Deci HPV 16 sau 18 sau alte tipuri de HPV oncogen pătrunde în mucoasa genitală, da, se integrează în celule și în cele mai multe cazuri nu o să ne facă probleme, nu o să ducă la probleme. Corpul o să-l mențină și ori o să-l scoată din organism, ori o să-l ducă într-o stare latentă în care virusul nu ne afectează. Dar în unele cazuri, unele celule vor începe să se transforme și după ce aceste celule se transformă, apar tot felul de displazii doar la nivel celular. Aici importanța foarte mare a testului Babeș-Papa Nicolau, care presupune o recoltare de celule din zona cervicală, da, pe care o face ginecologul și trimiterea acelor celule recoltate la laborator și analiza lor. Și atunci medicul histopatolog poate să ne dea un rezultat în care spune ok, nu sunt probleme sau poate să zic ok, avem o displazie, avem celule care arată ciudat. Încă nu avem de-a face cu cancer, nu avem o bucată de cancer pe care să o vedem, dar avem deja niște celule transformate care prevestesc apariția unui cancer. Da? Deci ăsta este primul lucru esențial. Dacă ratăm această fereastră, dacă nu facem acest test Babeș-Papa Nicolau și o să înșirăm recomandările pentru acest test după ce vă arătăm cancerul de col uterin, dacă ratăm această fereastră, da, acele celule încep să se dezvolte în prima formă de cancer și așa arată tumora de stadiu 1, da, cancer de stadiu 1 de col uterin, da? Deci acesta este uterul nostru, da? Astea sunt ovarele. Aici avem vaginul, da? Este canalul vaginal. Și practic așa arată această structură în corpul uman. Deci practic medicul intră cu un speculum pe canalul vaginal și recoltează celule din zona aceasta. Da? Dacă am ratat această etapă, dacă nu am descoperit că avem celule cu displazie în zona aceasta, așa arată prima fază a cancerului de col uterin. Da? Este o tumoră de stadiul 1 care crește doar în colul uterin. Dacă o lăsăm să treacă, nu o observăm, da? Ea poate să dea niște sângerări, dar poate să nu aibă niciun fel de simptomatologie, apare tumora de stadiu 2. Aici vedem tumora de stadiu 2 care presupune deja o oarecare invazie a canalului vaginal, dar nu este o invazie mare, urmând stadiul 3 care presupune invazia treimii mijlocii și chiar și treimii inferioare a vaginului. Deci deja vedem o progresie destul de mare a acestei tumori. Atenție, toate aceste tumori pot fi palpate inclusiv la un tușeu vaginal.
Deci tumora în cazul de față în stadiu 3 se duce până în treimea inferioară, dacă ar fi să împărțim canalul vaginal în 3, aici ar fi treimea superioară, treimea mijlocie și treimea inferioară și aici vedem cum tumora invadează treimea inferioară a vaginului și în stadiul 4 avem deja o diseminare destul de agresivă, adică tumora nu rămâne doar la nivelul vaginului, da, sau a colului uterin, ea se duce și în afară, se duce în pelvis, se duce în peritoneu și vedem aici o vezică urinară invadată, vedem rectul invadat și într-un asemenea caz intervenția chirurgicală este efectiv mutilantă pentru că se face o pelvectomie în care scoți și vezica urinară, și uterul femeii, și colul, și rectul și poate o parte din colon. Deci practic tot ce găsești în pelvis trebuie scos, da? Și de regulă rezultatele sunt destul de proaste ținând cont de intervenție atât de agresivă într-un asemenea caz. Totul începând de aici sau chiar înaintea acestei tumori, când virusul HPV se multiplică la acest nivel, da? Și începe să formeze primele celule cu displazie, celule care arată diferit, care prevestesc acest cancer când femeia încă nu are cancer. Acum, ca și recomandări, pentru a evita această situație, recomandarea generală este ca femeile, începând de la 21 de ani până la 29 de ani, să facă cel puțin o dată la 3 ani un examen Babeș-Papa Nicolau, adică merg la medicul ginecolog sau la medicul de familie și cer o recomandare și acesta o să recomande recoltarea acestui test, efectuarea acestui test Babeș-Papa Nicolau, care se face la un ginecolog. Se recoltează cu un speculum, da? Se recoltează celule de la nivelul colului uterin, da? Acele celule se trimit la laborator, iar rezultatul o să ne spună cum arată celulele din zona respectivă. Apoi, femeile între 30 și 65 de ani, recomandarea este să facă un examen Papa Nicolau la fiecare 3 ani și un examen HPV la fiecare 5 ani. Sau un examen Papa Nicolau combinat cu un test HPV odată la 5 ani. Dacă ambele rezultate ies negative, testul se repetă la 5 ani. Femeile peste 65 de ani, care au avut rezultate normale, atenție, la testările anterioare și nu prezintă risc crescut pentru cancer cervical, pot înceta să facă examenul Papa Nicolau, dar nu se recomandă încetarea controlului ginecologic. Femeile și peste 65 de ani este bine să țină legătura cu medicul ginecolog și să respecte indicațiile lui. În cazul în care o femeie are o histerectomie, da, și colul uterin a fost scos, atunci nu se recomandă testarea HPV sau Babeș-Papa Nicolau. Bun, și acum, după ce am înțeles care sunt tulpinile cu risc înalt, am înțeles că vaccinarea poate să prevină, da, infectarea cu aceste tulpini, o să ajungem imediat și la vaccinare, și am înțeles ce se poate întâmpla, da? Verucile le lăsăm deoparte. Sunt puțin niște veruci care cresc și care sunt neplăcute, fie că sunt genitale, fie că sunt cutanate. Formele însă oncogene, da? Am văzut cum pot să ducă la acest tip de cancer cervical, de col uterin și în același fel, practic, pot duce și la alte cancere pe care le-am menționat mai devreme. Trebuie să vorbim și despre transmitere. Pentru că HPV este cunoscut în principal ca un virus transmis pe cale sexuală, dar poate fi transmis și prin contactul piele cu piele în zona genitală. Acest lucru înseamnă că orice activitate sexuală, inclusiv contactul intim fără penetrare, poate duce la transmiterea virusului și, drept confirmare, există persoane care nu au făcut sex niciodată, sex penetrativ, dar totuși sunt infectate cu un tip de virus HPV. Iar factorii de risc pentru transmitere sunt contactul sexual, orice formă de contact sexual, inclusiv sex oral, sex anal sau genital poate răspândi virusul HPV. Contactul piele la piele, transmiterea HPV nu necesită neapărat un act sexual complet, chiar și contactul pielii în zona genitală poate fi suficient, iar virusul poate rămâne în corp pentru ani de zile, ceea ce înseamnă că o persoană poate transmite virusul chiar dacă nu are simptome. Și acum hai să vorbim despre prevenție, da, care ține și de vaccinare, dar și de alte modalități. Una dintre cele mai eficiente modalități de prevenire a infecției cu HPV este prin vaccinare. Vaccinurile HPV au demonstrat eficacitatea în reducerea riscului de infectare cu tipurile de HPV cu risc ridicat. Și acum hai să vedem cine ar trebui să se vaccineze. Și e foarte important de menționat că vaccinarea nu este destinată doar fetelor și femeilor adulte. Ea se adresează și bărbaților, deoarece HPV poate cauza afecțiuni grave și acestora. Și bărbații, în primul rând, sunt un vector de transmitere, da? Deci sunt, ca și istoric al vaccinărilor,
vaccinarea împotriva HPV s-a propus inițial doar femeilor pentru că ele aveau riscul de a face cancer de col uterin, după care vaccinarea s-a extins și la bărbați din două motive. Pe de o parte, bărbații pot să facă acele cancere de care am vorbit mai devreme, în cazuri rare, dar ele se întâmplă, dar în cazuri clinice concrete vin bărbați care au cancere cauzate de HPV, pe de o parte. Pe de altă parte, bărbații pot fi un rezervor al virusului și îl pot transmite la alte femei care nu sunt vaccinate. Astea sunt cele două motive pentru care și bărbaților li se recomandă vaccinarea. Cum ziceam, bărbații pot dezvolta cancere orofaringiene, cancere peniene, cancere anale și condiloame genitale. Și ca statistici și studii de caz în întreaga lume, campaniile de vaccinare anti-HPV au avut succes în reducerea incidenței infecțiilor cu HPV și afecțiunilor asociate, cum ar fi cancerul de col uterin. Exemplele de succes din țări care au implementat campanii de vaccinare extinse pot servi practic și nouă drept exemplu în România și o să ajungem și la statisticile din România. Ce este și mai interesant este că studiile arată eficiențe comparabile la vaccinările la vârsta adultă versus vaccinările din perioada adolescenței. Asta înseamnă că dacă nu ne-am vaccinat în perioada adolescenței, este bine să ne vaccinăm la vârsta adultă pentru a evita posibilele infectări sau reinfectări sau reactivări ale virusului. Un procent mare de infectări are loc practic la vârsta adultă, adică aproximativ 50% dintre infectările cu HPV au loc între 25 și 59 de ani. Deci dacă în momentul de față ai 35 de ani, ești activ sexual, ești bărbat sau femeie și nu te-ai vaccinat împotriva virusului HPV, este indicat, este recomandat să o faci pentru a evita și transmiterea altor persoane și pentru a evita practic aceste riscuri care există. Și tot aici este important să menționăm că infecția naturală nu conferă imunitate pe termen lung. Deci dacă, să zicem, ai 35 de ani și ai fost infectat la 25 de ani cu o tulpină de HPV, asta nu înseamnă că ești imun la alte tulpini sau la aceeași tulpină prin imunitate naturală, adică vaccinul te poate proteja și pe tine în cazul acesta. O altă formă de protecție este utilizarea prezervativului și, deși prezervativele nu oferă protecție completă împotriva HPV, ele reduc semnificativ riscul de transmitere. Și, bineînțeles, screening-ul regulat despre care am vorbit mai devreme este esențial pentru femei, pentru că acel screening, chiar dacă să zicem că te-ai vaccinat, deci dacă te-ai vaccinat, asta nu exclude testarea Babeș, Papa Nicolau și testarea HPV, pentru că există și alte tulpini care nu sunt incluse în vaccin, pentru că sunt tulpini care poate nu ies la testarea HPV, dar testul Babeș, Papa Nicolau poate să-ți indice că ai niște celule cu displazie. Deci vaccinarea nu exclude acest screening care este esențial. Și, repet, femeile care fac acest screening au practic cele mai mari șanse de a nu dezvolta cancer și de a trata orice formă incipientă a cancerului. Practic, o formă incipientă în stadiul 1 sau în stadiul în care el nu se vede, dar există doar celule displazice sau cancerigene, este o formă, dacă putem spune așa, o formă ideală de cancer pe care dacă ai avea cancer vreodată, aia e forma pe care vrei să o ai, pentru că este o formă 100% tratabilă. Și de ce facem acest material? Pentru că situația în România nu este foarte roz. În România, infecțiile cu HPV reprezintă o problemă serioasă de sănătate publică. Statisticile sunt îngrijorătoare, cu peste 3300 de cazuri noi de cancer de col uterin și 1700 de decese înregistrate în 2022. Deci 3300 de femei au făcut cancer de col uterin când puteau să nu îl aibă. Și 1700 de decese din cauza cancerului de col uterin. Incidența este de 2,5 ori mai mare decât media Uniunii Europene, iar rata mortalității este de aproape 4 ori mai mare. Aceste date plasează țara noastră pe primul loc în Uniunea Europeană în ceea ce privește incidența și mortalitatea asociate cancerului de col uterin. Și acum hai să vorbim despre Programul Național de Vaccinare, pentru că datorită sau, să zicem, din cauza acestor cifre alarmante, România a luat măsuri pentru a lupta împotriva infecțiilor cu HPV prin Programul Național de Vaccinare. Vaccinarea împotriva HPV este gratuită pentru fetele din grupa de vârstă 11-18 ani. Până în prezent, peste 100.000 de fete s-au vaccinat în cadrul acestui program. Program de vaccinare care se extinde și la băieți. Este un pas important în prevenirea infecțiilor cu HPV și a cancerelor asociate. Începând cu 1
decembrie 2023, băieții cu vârstele între 11 și 18 ani pot beneficia de vaccinare gratuită împotriva HPV. Această măsură este esențială pentru a proteja întreaga populație împotriva infecțiilor cu HPV și a consecințelor lor, care sunt destul de grave, după cum am văzut până acum. Și de ce e important să te vaccinezi la această vârstă? Pentru că vaccinarea timpurie în perioada de preadolescență și adolescență generează un răspuns imun optim, protejând eficient împotriva infecțiilor HPV care pot duce la cancer. Concret, la vârsta asta, între 11 și 19 ani, este practic perioada în care e posibil, spre 19 ani să-ți începi viața sexuală și tot în perioada asta ai parte de cel mai bun răspuns imun. Adică tu nu faci doar un vaccin, tu vrei ca corpul să răspundă la vaccin cu imunitate. Și cea mai bună imunitate se creează fix la această vârstă. Și acum despre cum pot avea acces părinții la vaccinarea anti-HPV. Vaccinul va putea fi achiziționat din farmacie gratuit pe baza rețetei eliberate de medicul de familie sau orice alt medic care are drept de eliberare a rețetelor compensate. Iar femeile cu vârstele cuprinse între 19 și 45 de ani beneficiază de rețetă compensată 50% pentru vaccinul HPV, urmând aceeași rută de acces ca și fetele. Deci, dacă vrei să-ți faci vaccinul, e foarte simplu. Suni medicul de familie, îi spui că vrei să faci acest vaccin și el îți dă rețetă compensată în funcție de ce categorie de vârstă ești. El o să-ți dea o rețetă compensată 100% sau 50%. Și din nou, de ce te-ai vaccina? Pentru că HPV este implicat, repet, în apariția 99% din cazurile de cancer de col uterin, în dezvoltarea verucilor genitale și a altor tipuri de cancere ale organelor genitale masculine sau feminine, penian, vaginal sau vulvar, cancere anale și orofaringiene. Iar vaccinarea anti-HPV este aproape 100% eficace în prevenirea majorității infecțiilor care produc leziuni colului uterin. Și ca și exemple, există țări civilizate care au implementat programe naționale de vaccinare care au fost corect urmate, cum ar fi Australia, care a avut o campanie de vaccinare extinsă care a dus la o scădere semnificativă a cazurilor de cancer de col uterin și altor afecțiuni legate de HPV. Similar, Marea Britanie și Canada au avut succes în promovarea vaccinării anti-HPV și a reducerii acestor infecții și implicit a cazurilor de cancer de col uterin. În concluzie, este un virus cu sute de tulpini, între 150 și 200 de tulpini diferite. Multe din aceste tulpini pot să ducă la cancer. Nu la toată lumea, dar la unele persoane. Și cel mai eficient mod de a preveni aceste cazuri este vaccinarea. Dacă te vaccinezi între 11 și 19 ani, rata de succes în prevenirea acestui cancer este foarte mare. Dacă te vaccinezi în viața de adult, rata de prevenție sau eficacitatea prevenției este mai mică, dar tot este acolo. Adică studiile spun că poți reduce până la 50% din cancere, chiar și la o vaccinare la adulți în vârstă. Dincolo de această vaccinare, e foarte important să fim conștienți de această infecție, să ne protejăm, pentru că protecția cu prezervativ ne protejează nu doar de HIV, nu doar de sifilis, ne protejează și de HPV și de foarte multe alte infecții cu transmitere sexuală și, ce este și mai important, controlul la medic. Dacă ești femeie, acel control ginecologic și testul Babeș-Papa Nicolau făcut odată la 3 ani și respectarea indicațiilor este foarte important, pentru că el prinde de la început, de la primele celule care se modifică și practic acest test poate prevesti apariția unui cancer pe care poți astfel să nu-l faci deloc dacă urmezi recomandările medicului. Iar în România este important să continuăm eforturile pentru a crește gradul de conștientizare și pentru a asigura accesul la vaccinare pentru toți adolescenții, atât fete cât și băieți. Prin vaccinare și educație putem reduce impactul devastator al infecțiilor cu HPV și putem proteja practic viitorul sănătății noastre. Sper că acest material să vă fie de folos, sper să învățați lucruri de aici, sper măcar ca acest material să vă trăiască o curiozitate și să începeți să căutați. Să întrebați medicul despre acest vaccin, să întrebați medicul despre cum puteți să vă protejați altfel, să faceți controale regulate și de ce nu să trimiteți acest material altor persoane care credeți că ar putea avea nevoie de aceste informații. Acum, mulțumesc că ne-ați urmărit până aici, am apreciat foarte mult un like, un subscribe, un share, un comment pentru algoritm, toată echipa s-ar bucura pentru asta și dacă v-a plăcut acest material, sigur o să vă placă și acest material. Este un podcast cu Ileana Badiu în care am vorbit despre menopauză, ce se întâmplă în menopauză, ce este perimenopauza, ce simptome prevestesc că urmează o menopauză și cum poți să ameliorezi foarte, foarte eficient
simptomele astea neplăcute ale menopauzei. Materialul întreg este aici, iar eu vă mulțumesc că ați rămas până aici. Pe curând!